Salutare! Un nou tutorial. Sunt Rudy de la Bego. Haideți să vă spun cum îmi aleg eu spinul pentru montura de feeder la Method. Da, păi în funcție de cum îmi fac planul, cu ce doresc să pescuiesc, pe ce lac mă duc. Eu de obicei, când pescuiesc cu momel de tip ball, dumbbell, wafters-uri sau pop-up-uri, hai să zicem de 5 sau 6 mm sau chiar și 3. Eu în general folosesc, puteți intra, eu în general folosesc spinuri fine, se numesc, scrie pe el fine. Are benzarul de 6 mm, are Yamaha Eldorado de 7 mm, are și de 10. Haideți să vi le arăt. Au mai multe firme, de mai multe modele, nu știu dacă se vede. Uitați, sunt subțire și extra ușoare. Eu din cauza că sunt foarte rapide și e comod de lucrat cu ele și îmi ridică, se echilibrează perfect cu momelile mici. Îmi ridică frumos momeala, iar târligul rămâne frumos culcat în Method. Eu astea le folosesc când e vorba de momele artificiale până în 8 mm. Când folosesc de 10 pe timp de vară, când peștele mănâncă mai agresiv și vreau să selectez peștele, să prind pește mai mare, atunci folosesc astea mai groase, de 7 sau de 10 mm, dacă se vede. Tot așa are Carp Expertul, are Eldorado, are Formax-ul, au toate firmele, nu știu dacă se vede sau nu. Astea sunt mai groase în carne și ține un pic mai bine momeala artificială pe spin. Iar din cauza rapidității eu folosesc spinuri, dar tot așa puteți folosi și elastic, care tot așa puteți lega pe înaintea și pe forfac. Forfacul o să-l alegem și el în funcție de când cum. În cazul în care aveți întrebări, ne puteți scrie sub comentarii. Nu uitați să dați un subscribe. Ne puteți scrie în comentarii sau vă aștept personal în magazinul Bego din Satul Mare, Galeria Ocean. Vă aștept personal în magazinul Bego din Galeria Ocean Satul Mare sau pe pagina de web bu-ego.ro.